Minunatule ziditor, stăpâne, iubitorule de oameni, mult milostive Doamne, cu inima înfrântă și smerită, te rog acestea, nu te îngrețoșa de ruga mea păcătoasă, nu lepăda lacrimile și suspinurile mele, auzi-mă, ca pe cananeanca, nu mă trece cu vederea cum n-ai trecut-o pe destrânată, arată și asupra mea, a păcătosului, mare mila iubirii tale de oameni, acoperă-mă, miluiește-mă și întărește-mă, ca să rab cu recunoștință, într-o nădejde a bunătăților celor veșnice, toate necazurile și nevoile trimise de către tine, iar mai ales prefă întristarea mea în bucurie, ca să nu cad în deznădejde și să pierd euticălosul, că tu ești izvorul milei și nădejdea cea nerușinată a mântuirii noastre, Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm dinpreună cu cel fără de început, al tău Părinte și cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.